au liber arbitru, am vrut să spun lucrul ăsta neapărat, Deva și îngeri, spirite umane, toți au liber arbitru. Da? Cine nu are liber arbitru sunt entitățile, care sunt emanații, nu spirit. Ce are spirit are liber arbitru din oficiu. Așa. Spiritele umanoide sunt ultimele apărute și sunt noi. Mă rog, evit totuși să spun lucrul ăsta, fiindcă unii, dar foarte puțini, dar totuși există între noi, între oamenii de pe planeta asta și nu numai, există rase anterioare, întrupate, în aspecte pe planetele respective. Și ei, concret, nu pot să spui că sunt umanoizi, dar momentan sunt rasă umanoidă, pentru că au un aspect, o întrupare umanoidă. Dar de obicei, această rasă e de sine stătătoare. Rasa a treia, rasa umanoidă, este ultima și cea mai tânără rasă apărută în creație. Rasă, da? Deci val de creație, de spirite care s-au auto-devenit conștiente și sunt mult diluate față de celelalte, fiindcă s-au tot permutat combinațiile între ele, așa, încât sunt mai complexe